Bună ziua, dragii mei! Astăzi facem o citire de 3 grămezi sau de 3 pietre de 3 culori. Vreau să văd în ce energie vă aflați și dacă rezonați cu citirea mea, rămâneți lângă mine. O să scot la fiecare grămadă în parte și un mesaj de la univers. Dacă nu, treceți mai departe și ne întâlnim în altă etalare. Asta e telefonul meu care nu... haideți să facem 3 grămezi. O să le citesc pe toate 3. Avem alb, roșu care îmi fuge din mână și negru. Alegeți-vă una din cele 3 grămezi sau numărul 1, 2 și 3 sau stânga, dreapta, mijloc, alb, roșu, negru. Alegeți-vă un pachetel. Eu o să le citesc pe toate 3. Încep cu primul sau cuarțul alb. Aici avem, este întoarsă invers, expresia creativă, dar a fost întoarsă invers. Este vorba de o înșelătorie, cineva vă înșală. Sau o persoană care decât se gândește la el, este o persoană foarte egoistă, o persoană care poate să aibă adicții, o persoană care poate să îi placă mult adicțiile, femei, alcool, substanțe, nu știu, e o persoană egoistă care decât se gândește la el, nu îi interesează de ceilalți. Cartea poate să fie prima persoană care vă vine în minte sau se referă la unul însăși, ori la prima persoană la care vă gândiți. Numărul 2 sau cuarțul roșu este steaua care este întoarsă invers și înseamnă parcă nu ar avea nici credință, nici spiritualitate, nici creativitate, o persoană monotonă și plictisitoare, nu are speranțe, nu are... mereu se centrează doar în negativitate. E o persoană fără a crede în ziua de mâine și a lupta pentru ziua de mâine. Trecem la numărul 3 sau piatra neagră, care avem 5 de spade. Parcă este o persoană învinsă. Trebuie să schimbe pentru că s-a autosacrificat degeaba. Deci sacrificiul care îl face e degeaba, trebuie să schimbe ceva în viața lui. Se sabotează pe el însăși. Nu vorbește, ține în el, dar parcă ar fi o persoană și un pic agresivă. Deci abuz, violență, intimidare, crime, violare, asasină. Ce persoană! E o persoană cu o energie foarte, foarte, foarte negativă, o persoană care parcă ar fi și legat de maltrat, de parcă ar fi foarte violentă, foarte narcisistă. El crede decât în el, este pe el, da, se iubește, dar el pe ceilalți, pe nimeni, nu are pe nimeni pe care să-l iubească, să fie o persoană, să creadă în cineva. Haideți totuși să scoatem niște mesaje de la univers pentru fiecare carte. Am aici una întoarsă. Nu, sunt două întoarse. Da. A căzut una și eu
altfel astăzi, pentru că acum o luăm, tăiem și ce ne-a ieșit la baza pachetului. Avem pentru prima pe mănunchi de cărți, avem sau pentru piatra albă, la alegerea unui material foarte puternic pentru tine, de material pentru o unealtă foarte bună pentru tine. Fiecare decizie pe care o iei închide o poartă, dar îți deschide altă poartă, aducând în viața ta noi experiențe. În orice moment poți să schimbi drumul vieții tale, doar trebuie să iei decizia, doar trebuie să decizi. Deci a fost pentru prima carte care avea nevoie de un mesaj, pentru că este foarte rău manipulat de alte persoane și are nevoie de un mesaj clar și bun. Mesajul de la univers este foarte frumos pentru el, sper să îi fie de bine. La grupul numărul 2 sau piatra roșie, te preocupă că nu ai forța necesară pentru a merge înainte? Forța care te ține pe loc, fă-ți din ea o armă și mergi mai departe. Energia, da, o să redirigezi energia și poți să te bucuri de viața ta. Și numărul 3, când treci prin momente atât de dificile, important este să-ți aduci aminte că ai mai trecut prin probleme și peste toate ai trecut. Ai mai avut probleme și înainte, fii amabil cu tine însăți și mulțumește zilnic pentru tot ceea ce ai și ceea ce ești. Da, cam aceasta a fost această citire din 3 grămezi sau din 3 minerale. Vă aștept la o nouă etalare. Vă mulțumesc pentru că sunteți alături de mine și fiți mereu pozitivi. Întotdeauna luați lucrurile pozitive din ceea ce faceți zilnic și de aici, de la mine, dacă m-ați urmărit, luați doar partea bună și partea pozitivă a lucrurilor. Vă mulțumesc frumos și să aveți o zi bună în continuare. La revedere!